Orașul oilor rătăcite. Capitolul 16. Cearta lupilor. Lupii s-au întors de la luptă bătuți, răniți și mai ales dezamăgiți. Erau foarte dezamăgiți pentru că fuseseră învinși, unii chiar pentru a doua oară, de niște animale pe care le considerau mâncare. Lupul cu căciulă, care mai avea puțin și scuipa flăcări de furie, zise: practic, am fost bătuți de niște sandvișuri. Mie mi-a dat un borcan de ducea să îl pun din gură, zise alt lup. Ce? Zice că i-a dat un borcan de dulceață un pumn în gură. Acum nu mai are dinți și de aceea nu poate să vorbească bine. Oribil, zise lupul cu căciulă. Nu am crezut că o să mi se întâmple așa ceva. Acum înțeleg de ce ați pierdut. Nu știți să luptați deloc. Cum? Întrebă lupul cu hanorac. Ce vrei să zici? Nu ți-e clar? Am pierdut din cauza voastră. Habar nu aveați să luptați. Degeaba luptam noi dacă voi erați acolo doar ca să mâncați bătaie. Poftim! Urlară toți lupii din haita lupului cu hanorac. Noi ne luptam acolo ca disperații, deși eram deja răniți, și voi doar stăteați pe margine și ne ziceați nouă să ne luptăm. Nu ați făcut nimic. N-ați văzut că partea noastră aproape câștigase, dar a voastră era departe de a se urca pe ziduri? Terminați cu prostiile. Sunteți niște cornulețe cu brânză, niște spirale cu stafide, orice chestie moale și căcăcioasă, dar niște luptători nu sunteți. Eu nu mai accept asta. Ori sunteți tot sub comanda mea și vă învăț eu cum să luptați mai bine, ori plecați de aici. Da? Zise amenințător lupul cu hanorac. Atunci asta vom face. Vom pleca de aici cu toții. Nu avem nevoie de ifosele tale și de fesul tău penibil. Au început să mârâie unii la alții și să-și arate dinții și ghearele, unii în cârje, alții abia reușind să strângă pumnilor betegi și însângerați. Niciunii dintre ei nu vroiau să se lupte cu ceilalți, ar fi fost prea mult. Preferau doar să mârâie și să-și arate dinții. Uitați-vă la lupul ăsta! Pare bunica scufiței roșii. Îi lipsesc niște dinți, îi tremură genunchii și o mână îi stă bleagă pe lângă corp. Dar a luptat cât a putut. Nu e vina lui că a primit un lucru în cap care l-a lovit groaznic. Uite, i-a rămas și o chestie în nas. Au scos-o și au constatat că era tasta P de la calculator. Și mai sunt și mâțele alea insuportabile. Nu știu cum au făcut rost de armele alea atât de puternice. Și motanul ăla îngrozitor cu chestia aia lui, care nici nu știu ce mi-a făcut, dar a fost groaznic. Decât să ne certăm, mai bine recunoașteți că eu sunt șeful vostru. Unii voiau să meargă din nou la luptă și să aibă un șef mai puternic. Li se părea și lor că lupul cu hanorac nu era destul de fioros. Era împăciuitor și de multe ori nu voia să lupte. Unii chiar nu își aminteau să-l fi văzut să sfâșie și să înfulece vreun animal în ultimul timp. Era ceva dubios cu el, așa că unii lupi ziseră: e adevărat că nu ar fi rău să ne unim și să fim o haită adevărată pentru totdeauna. Poftim? Se răsti la ei lupul cu hanorac. Asta e trădare! Veniți înapoi! Vrem să facem toți parte din aceeași haită și să fim conduși de lupul ăsta crud care mănâncă numai carne. Dar noi toți mâncăm numai carne. A, da. Și lângă carne nu mai mâncați și o salată de roșii? Nu, niciodată. Nu puneți pătrunjel pe friptură? Nu, niciodată. Nici măcar iaurt sau sos de muștar? În niciun caz! Sau o salată de vinete? Nu! Noi nu mâncăm decât carne! Mure? Nu! Afine? Nu! Zmeură? În niciun caz! Termină cu prostiile! Vrei să ne otrăvești?
Vai de mine! Voi chiar nu mâncați altceva în afară de carne? Normal că nu! Suntem lupi! Vai, asta e groaznic! În acel moment, lupul cu căciulă, care nu avea răbdare să asculte, zise: eu am senzația că aici avem un trădător, un vegetarian, o oiță mică și sensibilă care mănâncă zmeură în loc de carne. Nici măcar nu e lup, deci nu poate fi conducătorul vostru. Faptul că știu să apreciez și alte alimente decât voi, care sunteți niște carnivori sângeroși, nu are legătură cu șefia mea. Eu sunt șeful haitei mele. Da? Atunci să vedem care haită e mai puternică. La luptă! Lupii nu glumeau, se băteau cu adevărat. Dat fiind faptul că nu trebuia să se cațere pe ziduri, ci se băteau în plină pădure, lupta asta semăna cu bătăliile cu care lupii erau obișnuiți. Așa că încercau să se muște, să se zgârie, să se prindă și să se trântească, dar nu le ieșea. Unii nu reușeau să muște pentru că îi dureau dinții, alții nu reușeau să zgârie pentru că primiseră o bâtă peste labe. S-au luptat cât s-au luptat, dar la un moment dat au căzut pe jos epuizați. Erau atât de obosiți încât lupta s-a oprit de la sine și 62 de lupi au început să sfore în pădure. Au dormit așa 2 zile la rând. Când a doua zi aproape se terminase, unii au început să se trezească, i-au trezit și pe ceilalți și au început să discute. Aproape uitaseră de luptă și de motivul ei, dar ce știau sigur era că aveau o foame de lup. Și-au scos mâncarea din frigidere și au făcut un picnic. Spre fericirea lupului cu hanorac, nimeni nu mai ținea minte lucrurile pe care le zisese. Credeau toți din nou că el mânca, la fel ca toată lumea, doar carne. La sfârșitul picnicului, un lup mai bătrân a zis: cred că totuși am face o treabă bună dacă am fi o singură haită. Acum că ne-am împrietenit, nu avem de ce să ne despărțim. Totuși, nu trebuie să stricăm tradițiile celor 2 haite. Propun să formăm o singură haită cu 2 căpetenii. Ideea le-a surâs tuturor, așa că au votat prin mârâituri și ridicări de coadă și, din acel moment, Alianța Haitelor Unite a avut 2 căpetenii. Și-au jurat că vor mai ataca odată orașul oilor imediat ce se vor însănătoși și vor fi mai bine antrenați.